Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe diamantul cel înțelept al răbdării, pe prea viteazul nevoitor, pe care dreapta a tot puternicului Dumnezeu la și a muceniciei pe Haralamie cel prea mare între mucenici să-l lăudăm, fraților, căci acesta, biruind pe vrăjmașul mare semn de biruință a ridicat împotriva înșelăciunii. Și acum cere în ceruri de la Dumnezeu să dea iertare de păcate și izbăvire de tot celor ce cu căldură aleargă la dânsul și sărută cu evlavie sfântul său cap și săvârșesc cu dragoste pomenirea sa cea de peste an și cel